trăiesc momentul promovării celei de-a 8-a echipă campioană a județului Suceava, chiar dacă sorții ne-au dat în față o echipă cu jucători de la Divizia A. Practic astăzi am jucat contra la 9 jucători de la Divizia A, la echipa FCM Târgu Mureș. Am avut o deosebită încredere că, chiar dacă am aflat soarta sorților, că echipa noastră se va concentra. Sunt jucători cu experiență și lucrul s-a adeverit. S-au concentrat, au jucat un joc matematic și iată că rezultatul, după prelungiri, a fost în favoarea noastră. Mă bucur nespus de mult de victoria lor. Sunt foarte, foarte bucuros, dar obiectivul este la mai sus de acum. Deci sunt foarte mulțumit, băieții s-au dăruit, au jucat. Sunt foarte mulțumit că au venit foarte, foarte mulți suporteri și le mulțumesc și la echipă și la suporterii care au venit cu echipa. S-au deplasat foarte, foarte departe și sunt foarte, foarte bucuros. Am puțin și emoții, sunt fericit. Ați avut totuși de partea gazdelor, ca să spunem așa, că ați jucat în Ardeal foarte mulți jucători de la Târgu Mureș, de la prima echipă. Așa este, deci cu atât mai mult emoțiile le-am avut la începutul partidei datorită faptului că n-am știut că pot să fie 8-9 jucători de la lotul Diviziei A, de la FC Târgu Mureș 1, mai mult spre surprindere l-am văzut pe domnul Neluță Savău și vă dați seama că totuși ce valoare au ei și ce valoare, dar i-am depășit cu multă multă dăruire. Ce vă planificați pentru campionatul viitor din Liga 3 de acum? De acum o să stau cu Ovidiu și cu sponsorii echipei care au ajuns aici, până aici. Deci să spune, nu să spune cine ne-a ajutat, oricum ne-a ajutat foarte multă lume ca să putem ajunge la nivelul ăsta, inclusiv primăria cu domnul primar. Ce să spun, deci avem o școală de fotbal, Sporting Suceava cu copii, era păcat cumva ca să nu profităm de copiii care vin din urmă pentru municipiul Suceava, pentru județul Suceava, pentru fotbalul sucevean. Felicitări băieților că ei au fost în teren și ei au muncit pentru rezultatul ăsta. Noi am fost acolo aproape și am susținut și vreau să-i felicit pe această cale și ce zic, sunt bucuroși cu toți și șefii și obiectivul a fost atins. E foarte bine acum. Ați jucat și totuși contra FCM Târgu Mureș. Da, într-adevăr a fost 9 jucători de la prima echipă. Altceva a fost că ei au făcut pregătire zi de zi, noi am făcut 2 zile, 3 zile pe săptămână de la servicii, fiind în lotul echipei de primă ligă Târgu Mureș, dar cred că i-a bătut voința băieților. Părerea mea că i-a bătut voința lor și a vrut să demonstreze că sunt mai bun ca ei. Deocamdată zic că obiectivul care l-am avut de la începutul campionatului a fost atins. De acum mai departe vom vedea ce se va întâmpla. Sper să aibă și o vacanță cât de cât bucuroasă și liniștită și mai departe vedem ce se va întâmpla. Te așteptai să fie de mulți suporteri de la Suceava? Sincer să fiu, la distanța care a fost față de Suceava, mă așteptam să fie mai puțin, au fost mai mulți ca la vis-a-vis de Târgu Mureș. Și asta înseamnă că avem suporte, Sportingul are suporte și Suceava au oameni care le place fotbalul. Indiferent cum se cheamă echipa, au suporte care le place jocul de fotbal. Mulțumim pentru Sporting, promovarea în Liga 3-a, chiar dacă putem spune că am jucat în deplasare. Da, și ei au jucat în deplasare, este un succes pentru Sporting, este un succes personal și pentru mine, având în vedere că e un rezultat care nu că îmi lipsea, dar chiar aveam nevoie de această promovare. Băieții trebuie felicitați, a fost meritul doar al lor, a noastră, cei care suntem pe lângă, am încercat să le oferim condiții, ei sunt cei care au jucat la egal, cu niște jucători care, zic eu, oricând pot evolua la Liga a doua, mă refer aici, chiar dacă sunt rezervele celor de la Târgu Mureș, intră în vedere lui Ovidiu Savău.
Sabău a venit cu 9 jucători de la prima echipă. Da, ei și-au pus foarte mari speranțe în jocul ăsta. Știți că a fost o săptămână în care declarațiile lor spuneau că vin doar copii, că nu-i interesează. I-a interesat foarte mult pentru că au în jur de 10-15 jucători pe care vor să-i rodeze și nu aveau unde, deși au dorit extraordinar de mult să promoveze. De aceea și jucătorii care ne așteptam la lucrurile astea, nu ne așteptam sincer să fim la așa un număr de mare de 9 jucători, deci au fost doar 2 copii, 2 juniori care cochetează cu loturi naționale, în rest au fost 9 jucători care au prins câte jumătate de oră, câte 45, câte un meci la FCM. Cu atât mai mult cred că meritul a băieților pentru că au dovedit că încă avem potențial, chiar cu jucătorii ăștia care au jucat la noi, cu jucători care au activat și în Liga a doua și în Liga a treia, cred că am dovedit că echipa are valoare. Deși am jucat în Ardeal, am fost practic ca și pe teren propriu cu un număr mare de suporteri suceveni. Da, cred că ne-am simțit ca acasă numărul de suporteri. Într-adevăr am jucat, ținem să felicităm și organizatorii pentru că au îndeplinit condițiile pentru un meci de baraj de Liga a 3-a, deci trebuie menționat și acest lucru. Ne pare rău că nu a fost mai aproape pentru că sunt sigur că am fi avut mult mai mulți suporteri. Mulțumim celor care au făcut această deplasare cu noi și sperăm să avem rezultate frumoase în Liga a 3-a.